Salutare, dragii mei, și bine v-am găsit la un nou episod aici pe canalul meu. Eu sunt Gabriel Licosa și astăzi vom vorbi despre vipera cu corn sau vipera amodites, după denumirea științifică. Și pentru că episodul de astăzi va fi o colaborare între canalul meu și canalul lui Alexandru Fota din Terariu, am să vă explic puțin în ce va consta această colaborare. Pe canalul meu eu voi vorbi despre ecologia și biologia acestei specii de vipere, dar și despre veninul acestei specii, iar Alexandru pe canalul lui va vorbi despre îngrijirea acestei specii în captivitate și vă va face cunoștință cu cele două exemplare de viperă cu corn pe care le deține. Prin urmare, rămâneți alături de mine până la sfârșitul acestui clip pentru a afla lucruri interesante despre vipera cu cel mai puternic venin din Europa. Vipera amodites are corpul relativ masiv, coada scurtă și capul vizibil triunghiular. Vârful botului prezintă o proeminență cărnoasă de forma unui con, acoperită cu 5 până la 20 de solzi mici. Deși imaginea aceasta ne duce cu gândul la un rinocer, ei bine, cornul de pe botul șarpelui este moale, flexibil și crește până la 5 mm. Ca la orice reptilă, corpul șarpelui este acoperit de solzi. Solzii sunt puternici și aranjați în rânduri, iar pe partea dorsală, șarpele are 21 până la 23 de rânduri. Culorile masculilor sunt mult mai pronunțate și mai contrastante decât la femelă și probabil din imaginea aceasta v-ați dat seama care este masculul și care este femela. Prin urmare, masculul are nuanțe de maro închis și gri închis. De asemenea, prezintă o dungă întunecată ce pornește din spatele ochiului și ajunge până în dreptul maxilarului. Iar pata sau desenul literei V sau H de pe cap adesea se unește cu modelul în zigzag de pe spatele animalului, așa cum se observă în imaginea alăturată. Femela nu prezintă această pată sau desenul literei V pe cap, așa cum au masculii. Culorile ei tind să fie mai cărămizii, iar desenul în zigzag de pe spate este mai mult o umbră decât ceva care să iasă în evidență. Această specie trăiește mai mult în zone stâncoase, dar poate fi întâlnit și în alte habitate, așa cum sunt pădurile, pășunile, terenurile agricole, grădinile și podgorile. Împerecherea are loc primăvara, când masculii dau lupte foarte spectaculoase între ei, fără a se răni, pentru a se putea reproduce cu o femelă care se află în apropiere. Specia este ovovivipară și dacă nu știți ce înseamnă ovoviviparitate, vă voi lăsa explicația acestui cuvânt în descriere. De asemenea, voi lăsa acolo și explicații ale altor termeni pe care eu îi voi folosi în acest episod. Așa că dacă vreți să știți ce înseamnă aceste cuvinte pe care le folosesc, le veți găsi în descriere. În perioada august-octombrie, femelele dau naștere la 4 până la 15 pui, ce măsoară între 15 și 20 de centimetri. Puii au funcțiile vitale active imediat după naștere, cu excepția funcției de reproducere, iar rezervele de hrană, sub forma unor grăsimi, îi pot hrăni timp de câteva luni de zile. În ciuda reputației pe care o are acest șarpe, fiind până la urmă vipera cu cel mai puternic venin din Europa, ea nu este agresivă, preferă să se ascundă sub pietre sau să stea nemișcată până pericolul va trece. Și în cazul în care este amenințată și nu are unde să se ascundă, ea își semnalează prezența printr-un săsăit foarte puternic, avertizându-l pe cel care se apropie că și ea este periculoasă și poate mușca. Iar dacă acest șarpe ajunge să muște, ei bine, mușcătura lui este fulgerătoare. În țara la noi, vipera amodites hibernează iarna timp de 2 până la 6 luni în funcție de condițiile de mediu. Și după ce iese din hibernare, preferă să se hrănească cu mamifere și păsări mici, dar și cu șopârle și alți șerpi. Dacă prada este mare, atunci o atacă fulgerător, o lasă să scape și apoi o urmărește, în timp ce prăzile mici pot fi prinse și înghițite fără a se folosi veninul. Și dacă tot vorbim de venin, vreau să vă zic că veninul acestei specii conține componente proteolitice și neurotoxice, dar conține și hemotoxine cu proprietăți anticoagulante și hemoragice. Mușcătura provoacă simptome tipic viperelor, astfel, imediat după inoculare apare durere, umflături și decolorarea epidermei la locul mușcăturii și alte simptome pe care le poate simți victima după câteva minute de la mușcătură sunt amețelile și furnicăturile.
Reacțiile la veninul acestui șarpe sunt imediate la om, șoarece și păsări, pe când șopârlele sunt puțin afectate, iar amfibienii pot chiar supraviețui primei inoculări cu venin. Iar șerpii europeni, așa cum sunt cei din genul Coronella sau Natrix, se presupune că sunt imuni la veninul acestei specii de vipere. Mușcătura viperei cu corn este rar fatală pentru om, afectând doar persoanele care sunt mai sensibile și predispuse la șocul anafilactic. Și pentru că veninul lor este folosit în medicină, în special pentru producerea de antivenin, dar și în cercetare și industria cosmetică, în ultima vreme au apărut foarte multe ferme dedicate creșterii acestor specii de vipere. Totuși, populațiile sălbatice din specia Vipera amodites nu sunt în siguranță. Ele sunt în continuare amenințate la nivel local datorită colectării excesive pentru a li se extrage veninul și, bineînțeles, mai sunt și victime ale oamenilor care nu le cunosc importanța în ecosistemul din care fac parte. Acestea fiind spuse, sper că vi s-au părut interesante informațiile. Acum vă rog să mergeți în descriere, să dați click pe linkul care duce spre canalul din Terrarium, unde veți putea vedea a doua parte a acestui episod. Alexandru Fota vă va prezenta condițiile necesare creșterii în captivitate a acestor specii minunate de șerpi și, bineînțeles, veți face cunoștință cu cele două exemplare pe care el le deține. Sau mai bine, dați click aici pe această recomandare și veți merge direct către episodul postat de canalul din Terrarium și noi, până data viitoare când o să ne reîntâlnim, vă spun doar atât. Nu uitați, iubiți natura!